Slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, împreună cu Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Dragii mei, mulțumim lui Dumnezeu că suntem prezenți. Nu am fost de mult timp la dumneavoastră și fratele zicea aici să ne simțim ca acasă. Cred că pe acasă trecem mai des, de aceea cred că poate vom mai veni, sperăm. A trecut o perioadă lungă, am trecut peste o pandemie, așa zisă pandemie, sau la dumneavoastră aici, nu știu, văd că încă n-a scăpat de măști, noi am scăpat, mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta. În seara aceasta ne-am adunat aici nu cu alt scop, nu cu altă dorință, decât să-L binecuvântăm și să-L lăudăm pe Dumnezeu. Amin. Și lucrul acesta am vrea să-L facem din toată inima. Amin. Dragii mei, eu când am simțit aici, când s-a început prima cântare, l-am simțit pe Dumnezeu prezent. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu că sunt aici. Aleluia. Fiecare dintre dumneavoastră să simtă prezența lui Dumnezeu, că dacă nu o simțiți, să știți că voi sunteți vinovați. Dumnezeu este aici de fiecare dată când ne adunăm, prin harul Lui ne bucurăm de prezența Lui. Slăvit să fie Domnul! În seara aceasta, cu ajutorul Domnului, voi citi câteva cuvinte din Matei, din capitolul 24, unde ucenicii împreună cu Domnul Iisus, într-una din zile stăteau și ucenicii arătau lui Domnul Iisus, uite ce clădire, cum arată templu, cât de frumos, ca și la dumneavoastră aici, cât de frumos este construit, însă, la ieșirea din templu, pe când mergea Iisus, ucenicii lui s-au apropiat de el ca să-i arate clădirea templului. Dar Iisus a zis, vedeți voi toate aceste lucruri? Adevărat vă spun că nu va rămâne aici piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. Când au mers de o parte, ucenicii au cerut detalii la Domnul Iisus. Și iată ce le-a răspuns Domnul Iisus. Drept răspuns Iisus le-a zis, băgați de seamă să nu vă înșele cineva. Îndemnul meu la rugăciune în seara aceasta, acesta este. Dragii mei, să fim cu băgare de seamă, să nu ne înșele cineva. În zadar vom alerga la biserică, în zadar vom alerga în lucrarea lui Dumnezeu, dacă la un moment dat vrășmașul va reuși să ne înșele. Va reuși să ne fure din bucuria mântuirii, va reuși să ne fure din bucuria de a sta în părtășie cu Domnul. În seara aceasta, fiecare dintre voi, să aveți puterea aceasta și să aveți gândul acesta la rugăciunea care este înainte. În primul rând, mulțumim lui Dumnezeu pentru că suntem copii al lui Dumnezeu. Venim pe mașină încoace, aveam discuție cu frații care erau în mașină și mă gândeam așa, ce binecuvântați suntem noi, dragii mei. Să avem familii, să avem copii, să ne vedem fiecare de viața noastră. Sunt oameni în lumea aceasta care sunt munciți de cel rău. Sunt oameni care sunt acaparați de cel rău și ei ar vrea să scape, să scape de jocuri de noroc, să scape de lucruri care îi țin legați în lanțuri grele. Prin harul lui Dumnezeu, mulți dintre noi am fost eliberați și prin harul lui Dumnezeu suntem slujitorii lui Dumnezeu. De aceea se cade ca în seara aceasta fiecare dintre noi să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru lucrul acesta. E o binecuvântare, dragii mei, să intri în casa ta și să găsești pacea lui Dumnezeu acolo. E o binecuvântare să găsești acolo pe cineva drag care să te înțeleagă și să te ajute, să poți la rândul tău să fii o mână de ajutor. În seara aceasta, fiecare dintre dumneavoastră, vă îndemn numele Domnului, gândiți-vă cât de binecuvântat, cât ar trebui noi să-i mulțumim lui Dumnezeu. Că numai prin harul Domnului suntem ceea ce suntem, dragii mei. Niciunul nu avem merite. Dacă cineva crede că prin înțelepciunea lui a făcut ceva, se înșeală. Dumnezeu este Cel care ne-a purtat de grijă. Dumnezeu este Cel care ne poartă de grijă în fiecare zi. Nu ne-a lipsit încă Dumnezeu de pâinea cea de toate zilele. Să spună vreunul de aici, care s-a culcat flămând? Care nu a avut cu ce să îmbrace copiii? Care nu a avut cu ce să-i încalțe? Haideți în seara asta, fiecare dintre voi să vă gândiți la lucrul acesta. Dacă Dumnezeu ne-a dat toate aceste lucruri în dar, nu este mai jos în cuvântul acesta pe care așa... Fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice, eu sunt Hristosul și vor înșela pe mulți. Dragii mei, mi-am adus aminte de un cuvânt care se află scris în 13 cronici, am emoții, nu sunt un vorbitor curent, așa, însă prin harul lui Dumnezeu vreau să slujesc cu toată inima, dragii mei. Mă bucur de fiecare dată când vin în biserică și de fiecare dată când îl simt pe Dumnezeu aici prezent, parcă nu am stare și aș vrea ca fiecare dintre voi să vă împărtășesc bucuria de a sta în prezența lui Dumnezeu, bucuria de a trăi prin Duhul Sfânt. Este cea mai mare bucurie. Eu am călătorit mult în viața mea, am fost la școală și de fiecare dată parcă în momentul în care nu mai simțeam bucuria în adunare, ziceam, Doamne, este o problemă cu mine, este o problemă, ce trebuie să fac?
Și automat, dacă Duhul Dumnezeu mă cerceta într-o seară la rugăciune, atunci izbucneam de bucurie, ziceam, Doamne, îți mulțumesc că nu m-ai părăsit. Doamne, îți mulțumesc că ești lângă mine. Și în seara aceasta, fiecare dintre voi, gândiți-vă și încercați să trăiți în fiecare zi cu Domnul. Și atunci când nu reușiți și vedeți că v-ați îndepărtat, cereți Domnului lumină, cereți Domnului putere, că El e acolo ca să vă ajute. Spune cuvântul lui Dumnezeu că dacă noi vom face un pas spre Domnul, El va face doi spre noi. Dragii mei, haideți fiecare dintre noi în seara aceasta, în rugăciune, să venim cu inima deschisă și să lăsăm ca Duhul Domnului să ne vorbească, Duhul lui Dumnezeu să ne cerceteze, să ne umple de bucurie a mântuirii. Slăviți să fie Domnul pentru lucrul acesta. Aici în 13 împărați, începând cu versetul 11, ne se vorbește aici despre un proroc al lui Dumnezeu, un proroc bătrân. Și fiii săi au venit și au istorisit toate lucrările pe care le făcuse omul lui Dumnezeu la Betel în ziua aceea, precum și cuvintele pe care le spusese împăratul. După ce au istorisit tatălui lor toate, el le-a zis, pe ce drum a plecat? Și vedem, ca să nu răpesc timp, el a plecat și l-a lămurit și a spus în felul următor prorocului, care era un proroc al lui Dumnezeu. Tu ești omul lui Dumnezeu care a venit din Iuda? El a răspuns, eu sunt. Atunci el i-a zis, vină cu mine acasă și să iei ceva să mănânci. Dar el a răspuns, nu pot nici să mă întorc cu tine, nici să intru la tine, nu voi mânca pâine și nu voi bea apă cu tine în locul acesta. Căci mi s-a spus prin cuvântul Domnului, să nu mănânci pâine, nici să nu bei apă acolo și nici să nu te întorci pe drumul pe care te vei întoarce. Și el i-a zis, și eu sunt proroc ca și tine. Și un înger mi-a vorbit din partea Domnului și mi-a zis, aici vorbește prorocul bătrân, adu-l acasă cu tine ca să mănânce pâine și să bea apă. Îl mințea. Și în continuare, omul lui Dumnezeu s-a întors cu el și a mâncat pâine și a băut apă în casa lui. Pe când stăteau ei la masă, cuvântul lui Dumnezeu a vorbit prorocului care l-a adusese înapoi și el a strigat omului lui Dumnezeu care venise din Iuda. Așa vorbește Domnul. Pentru că n-ai ascultat porunca Domnului și n-ai păzit porunca pe care ți-a dăduse Domnul Dumnezeul tău, pentru că te-ai întors și ai mâncat pâine și ai băut apă în locul despre care i-ați spusese să nu mănânci pâine, să nu bei apă acolo, trupul tău nu va intra în mormântul părinților tăi. Și după ce a mâncat pâine și a băut apă, prorocul pe care întorsese i-a pus șaua pe măgar. Omul lui Dumnezeu a plecat și a fost întâlnit pe drum de un leu care l-a omorât. Dragii mei, putem noi astăzi să fim înșelați chiar de cei pe care noi credem speciali? Vine omul acesta și spune, și eu sunt un proroc al Dumnezeu. Haideți în seara asta, fiecare dintre dumneavoastră, să vă gândiți la lucrul acesta. Doamne, ajută-mă, te rog, să nu fiu înșelat. Să nu fiu înșelat în lucruri mari, dar să nu fiu înșelat nici în lucruri mici. Că spune Domnul Iisus că vulpile mici strică via în floare. Dacă avem harul lui Dumnezeu să-L cunoaștem, haideți să o facem cu toată inima, ca pentru Domnul. Să venim înaintea Lui cu mulțumire, apoi în partea a doua, să cerem din partea Lui Dumnezeu călăuzire și să spunem, Doamne, ajută-mă să nu fiu înșelat. Să nu fiu înșelat nici de mass media, să nu fiu înșelat nici de oamenii care cred prieteni, să nu fiu înșelat nici de oamenii care spun că sunt copiii lui Dumnezeu și totuși poate că nu sunt. În seara asta fiecare dintre noi să ne rugăm în direcția acestor lucruri și Domnul să ne dea biruință și fiecare dintre dumneavoastră să fie plin de bucurie. Eu sincer vă mărturisesc, sunt plin de bucurie că sunt în casa lui Dumnezeu și am mai avut încă ocazia să-i mai vizitez încă o dată pe frații din Girona. Domnul să-i binecuvinteze, să vă mulțească și să vă ajute împreună să mergem pe calea spre cer, să ajungem acolo unde ne-am pornit prin harul Domnului. Amin.